Fatma, de George Coșbuc. În faptul dimineții, prin parc, îngândurată, se plimbă visătoare Fatma, frumoasa fată a marelui Ben Omar, califul din Bagdad. Iar tinerele-i plete de peste umeri cad pe piept și ea le prinde mănunchi în alba-i mână. Zâmbind, s-așează fata aproape de fântână pe o lespede de marmur, privind cu gândul dus la gura de balaur ce-a zvârle apa în sus. Tiptil atunci, din umbra tufișului, răsare Ninmusa, rob din Yemen. El iese din cărare, s-apropie de fată, o prinde pe furiș, s-apleacă, o sărută și piere prin tufiș. Fatma răsare în țipet, de spaimă îngălbinită. El are fes ca în Yemen și haina zdrânțuită. Și grabnic e unul ce se înșiră, urmărind ca șerpii prin tufișuri pe Musanin și îl prind. Fatma, plângând, se duce la tatăsu și îi spuse: voi pune servitorii să-l bată și voi pune să-l târâie de-a lungul Bagdadului, legat de-a calului meu coadă, de-a celui mai turbat, Mișelul. Și Ben Omar izbește cu piciorul și dă un semn. În lanțuri legat, cutezătorul Ninmusa intră palid, cu ochii la pământ. El are fes ca în Yemen și o zdreanță de vesmânt. Fatma stă răzimată de-al tronului pilastru și sclavul stă înaintei. El are fes albastru și albaștri are ochii, de un farmec dureros. E tânăr și e palid și așa e de frumos. S-aruncă furtunatic spre rob atunci sultanul și îi fulgeră în cap ochii și în mână iataganul. Acesta e! Și fata se îndoaie puțin tel. N-a fost acesta, tată. Să nu lovești în el.